Ați plantat pomi fructiferi și mulți dintre ei nu s-au prins? Sau vreți să plantați unii și nu știți cum să o faceți? Astăzi vom discuta despre acest aspect și anume despre tehnologia plantării pomilor fructiferi. Vă voi prezenta regulile de plantare, dar mai ales vă voi explica secretele prin care pomii dumneavoastră se vor prinde într-o rată de peste 95% atunci când îi puneți în pământ. Vă voi spune anumite secrete pe care foarte mulți nu le știu și de care nu țin cont. Și de aceea intervine și dezastru atunci când plantați o grămadă de pomi și aceștia se usucă. Mă amuză acest fapt pentru că pe site-urile de specialitate găsiți tot felul de informații cum să faceți niște gropi foarte mari, foarte adânci, foarte afumonate, să scăldați pomii în nu știu ce soluții, să-i băgați nu știu ce îngrășământ în groapă ca să prindă pomi. Fals. Nimic adevărat. Așa că urmăriți acest material până la final, iar eu vă garantez că dacă veți planta pomii în modul în care vă spun eu, cu siguranță nu veți avea nicio problemă și veți avea o rată de prindere foarte mare. Și primul lucru pe care trebuie să-l faceți este să luați pomul pe care urmează să-l plantați și să luați o ruletă și să măsurați distanța dintre acest nod, locul de altoire, către rădăcină. Adică să măsurați distanța portaltoiului cu rădăcină cu tot. În cazul meu de față este de 38 de centimetri. Nu știu dacă se observă, avem 38 de centimetri aici. Luând în calcul că o să pregătim acest pom și o să mai fasonăm din aceste rădăcini, înseamnă că vom rămâne undeva în jurul zonei de 33-32 de centimetri. Chiar asta reprezintă adâncimea gropii dumneavoastră. Nici mai mult, nici mai puțin. Și acum o să spuneți, hai că e nebunit pentru că pe site-urile de specialitate ne spune să facem grop de 60 de centimetri pe 60 de centimetri cu 80 de centimetri adâncime. Total fals. De ce? Pentru că totul se rezumă la acest lucru. La pământ. Orice pământ din orice zonă a țării sau din orice zonă a lumii are un strat fertil care este în suprafața solului, după care vin alte orizonturi de pământ care nu mai sunt bogate în substanțe nutritive care pot hrăni pomul. Și primul strat al solului de la suprafață spre interior, acolo unde găsim substanțele nutritive necesare dezvoltării și hrănirii oricărei plante și totodată substanțe care sunt accesibile pentru acestea, sunt în primii 35 de centimetri ai solului, ai profilului de sol, acel strat denumit generic stratul de humus, adică stratul care poate susține planta și unde întâlnim toți nutrienții acelui pământ. Pur și simplu bogăția lui. Bine, asta poate diferi puțin în funcție de regiunea în care se află acest pământ. În zona deloroasă și în zona muntoasă avem profilul mai mic, iar în zona de câmpie avem profilul mai mare, uneori atingând până la 1,5 m în zona în care găsim cernoziomurile. Dar în cazul meu, acolo, în zona de deal, ați văzut că stratul acela era cam cât această cazmă. Iar dacă noi luăm și măsurăm această cazmă, să rămânem surprinși. Pentru că nu degeaba ar face oamenii cazmaua exact de această dimensiune. Ia uitați cât are aici. 30 de centimetri, da? 30 de centimetri. Și noi am făcut-o de 40 de centimetri, noi am făcut-o de 20 de centimetri, ca să pun puțin mai bine cu ea. Ei bine, trebuie să știți că acest strat de humus este cel mai important atunci când plantați un pom sau orice altă plantă pe acest pământ. Pentru că dacă ne ducem mai jos, rădăcinile acestuia se vor sufoca. Pur și simplu nu vor avea din ce să se hrănească. De ce atunci când pomii respectivi au fost altoiți în pepinieră, stratul la care au fost altoiți, adâncimea la care au fost altoiți, a fost de maxim 35 de centimetri. Pentru că acolo se poate hrăni planta. Așa că, indiferent de tipul pământului pe care îl aveți în grădină, fie că vorbim despre un pământ lutos, despre unul argilos sau despre un pământ cu calități mult mai bune, prima regulă de bază în plantarea pomilor fructiferi este să nu faceți groapa mai adâncă de 35 de centimetri cu indulgență 40 de centimetri. Ceea ce o să facem și noi imediat. Dar înainte de asta, trebuie să știm cât de lată vom face acea gaură. Ei bine, nu ne luăm după cărțile de specialitate pentru că nu mă interesează ce spun aceia acolo. Și eu vă spun că lățimea gropii este suficientă undeva
la 40 de centimetri lățime, 45 de centimetri. Adică 2 lățimi din această cazmă. Nimic mai mult. De ce au făcut ăștia atât de lată și atât de adâncă, de lungă? Nu știu. Oameni cu cap. Veți găsi locul în care vă poziționați pomul și săpați groapa dând pământul la o parte. Alte lucrări de specialitate spun să faceți groapa cu 2-3 luni de zile înainte. O faceți acest lucru pentru că aici intervine un proces de levigare, adică de spălare a sărurilor minerale și a nutrienților. Adică vă gândiți la un burete de bucătărie pe suprafața căreia puneți, nu știu, niște praf, niște făină sau niște sare. Sub acțiunea intemperilor, sub acțiunea ploilor, dacă dumneavoastră turnați apă peste sarea aceea pur și simplu trece prin burete și se duce în partea de jos. Același lucru se întâmplă și în pământ. Procesul de levigare are loc atât în pământul proaspăt săpat, cât și în pământul mai vechi. Precipitațiile spală întotdeauna sărurile și minerale din stratul acesta de humus și îl duc în adâncimea pământului, acolo unde cristalizează și se întâmplă alte efecte. Și de aceea este foarte important ca noi să facem mărimea acestea a gropii și să nu facem groapa dinainte, pentru că acel lucru poate influența negativ substanțele minerale pe care le găsiți în pământul respectiv. Acestea pot fi spălate de ploaie. Și gata. Groapa mea este pregătită pentru a primi pom. Haideți să vedem cât de adâncă am făcut-o și cât de mare. Dar și cum se poziționează pomul în ea. Și după cum vedeți, groapa mea are o adâncime de... aici. ...30 de centimetri, da? Haideți să vedem cum se poziționează și pomul în interiorul lui. Ia să vedem. Hop! Cam atât. Ce, vă este frică că acele rădăcini nu pot să se ducă în lateral foarte mult? Vă înșelați. Pomul atunci când are situații de criză, atunci evoluează cel mai mult. Iar dacă punem o scândură în care să facem nivelul față de portal 2, ia să vedem. Aici, cu ce vom mai tăia de rădăcini imediat? Observați, portaltoiul este la 2 cm distanță față de suprafața solului. Da, mi-am înțeles. 30, 35, maxim 40 de centimetri adâncimea gropei. Iar laterala gropii, pe care n-am măsurat și o să măsur acum, să vedem, aici, avem de 2 lățimi de cazma, 42 de centimetri. Cam așa fac eu găurile și așa le-am făcut întotdeauna și credeți-mă că am plantat zeci de mii de pomi și s-au prins aproape toți. Acum, perioada de plantare este optimă în sezonul de toamnă. Adică atunci, după jumătatea lunii octombrie, până la primele înghețuri mai puternice, undeva spre finele jumătății lunii noiembrie, atunci este perioada optimă de plantare a pomilor fructiferi, pentru că în acel moment rădăcinile mai lucrează, pământul se va tasa, iar în primăvară pomul deja va pleca cu un start. Acum noi suntem în perioada de primăvară, suntem la finele lunii februarie și totuși o să plantez acest pom special pentru dumneavoastră ca să vă arăt formări încă din primul an până la 5, 7, 10 ani, pentru că mi-ați cerut acest lucru. Dar acum haideți să revenim la pomii noștri și să vedem ce mai avem de făcut. După ce am făcut groapa, am stabilit adâncimea ei, am văzut că portaltoiul rămâne sau nodul de altoire rămâne în suprafața solului undeva la 1-2 cm față de acesta. După care luăm pomul și mergem către zona rădăcinilor. Aici ciupim toate rădăcinile acestea până în zona în care găsim o porțiune albă, să vedem că rădăcinile sunt vii. Acesta este un centenar, este un pom care nu necesită polenizare, se polenizează singur, maturează spre finele lunii august
și este foarte gustos și este cel mai rezistent și unul dintre cei mai productivi pomi de la noi din țară. Adică poate produce până la 25 de tone, da, 25 de tone până la 30 de tone pe hectar. Și venim și ciupim din aceste rădăcini. Și le vedem că sunt albe, sunt sănătoase. Da? Mergem mai mult spre interiorul acesteia și le fasonăm. Acest lucru este obligatoriu atunci când plantăm pomi foarte noi. Și zonele care sunt rupte, cum este aici. De asemenea, le vom tăia. Observați? Și cam așa este pomul gata de plantare, lucru pe care îl vom face imediat. Știu că multe tehnologii vă spune să luați rădăcinile pomului, să faceți o baie de pământ galben, de mocirlă și după aceea să-l băgați în pământ. Nu spun că este un lucru rău, dar se poate și fără, așa cum fac eu azi, și nu este absolut nicio problemă. Secretul va veni la finalul videoclipului. Acum, după ce sunteți siguri că portaltoiul rămâne, adică acest nod de altoire, cu 1-2 cm deasupra suprafeței solului, adică asta puteți să ghidați cu o vargă, cu o baghetă, cu un lemn, cu ceva ce puteți pune pe suprafața solului pentru a vă da un nivel corect, treceți pur și simplu la zona de plantare. Exact cum vedeți aici, poziționați pomul pe centru gropii. Dacă aveți rădăcini care sunt grupate, le mai depărtați, după care ușor începeți și puneți pământ, primul strat de pământ din cel care l-ați scos. Vă orientați ca acest pom să fie drept, adică să nu fie într-o parte atunci când îl plantați. După care tasați ușor cu piciorul în interiorul gropii pentru fixarea acestuia. Da? El este drept, este poziționat pe centrul găurii, iar acum nu ne rămâne decât să punem pământul în groapă. Ia uitați ce pământ am eu aici. Secretul, un îngrășământ natural, 100% natural, pe care eu l-am dezvoltat, l-am testat foarte mulți ani și este foarte eficient. O să vedeți la urmă atunci când voi pune la tulpina acestui pământ. Și după aceea mărunțiți pământul din suprafață, dacă acesta nu este unul grăunțos, unul bun, și reveniți în straturi. Puneți un strat de pământ, după aceea bătătoriți la fel cu piciorul. Vom face chestia asta cu piciorul și nu vom folosi un bătător sau orice altceva, pentru că noi nu trebuie să tasăm rădăcinile, adică să facem un pământ foarte dens. Chiar dacă ne mai rămâne pământ, acesta va fi în suprafață. Nu este absolut nicio problemă. Exact cum procedez și eu aici. Straturi, straturi. Chiar dacă pentru perioada de început, atunci când îl plantați, locul de altoire se va astupa puțin, nu este nicio problemă. În timp, într-o lună, o lună și jumătate, pământul acesta se va tasa și va deveni iarăși un întreg. De unde a ieșit, acolo trebuie să și intre la loc în totalitate. În cazul în care pomii sunt firavi sau mai strâmbi, le veți fixa o întutore, adică o bucată de lemn în laterală, dreaptă, de care legați pom. În acest caz nu este nevoie. Pomul meu este deja anul 3 de la altoire, nu de la plantare. Vedeți că deja este format. Este luat de la niște buni prieteni de-ai mei cu o pepinieră certificată. Vedeți aici eticheta albastră și eticheta galbenă. Și
Mi-au făcut cadou acești pomi, pentru că știu că îmi plac foarte mult și nu am putut să-i refuz. Păstrați întotdeauna o porțiune de pământ. O porție aici, în această zonă. Iar când dumneavoastră ați ajuns cu tasatul la nivelul solului, va veni momentul să începeți cu celălalt secret, și anume apa. Această apă, cam 20 de litri, are rolul de a scoate aerul din această groapă. De aceea n-am pus și porția cealaltă de pământ, astfel încât să rămână niște margini și să pot scoate această apă și acest aer. Deci, stai cu minte, mă. Pe care o turnăm foarte încet, astfel încât ea să meargă în această gaură și să scoată tot aerul din interiorul acesteia, de la rădăcina pomului. Se pare că la mine n-a fost nevoie chiar de 20 de litri de apă. Da? Atunci când vedeți că bălțește cât de cât apa la suprafață, vă puteți opri. Așa cum se întâmplă și aici. Deci apa turnată la rădăcină are strict rolul de a scoate aerul din această groapă, astfel încât rădăcinile să rămână libere. Cam același lucru se proceda prin acea îmbăiere în pământul acela galben. Acel pământ galben pastă avea rolul de a sigila oarecum rădăcinile, dar dumneavoastră puteți să faceți acest lucru fără probleme. Și dacă faceți lucrarea aceasta în toamnă, îl mușuroiți, adică îl veți trage aproape de tulpina pomului, chiar dacă îngropați altoiul. Revenind primăvara, atunci când începe startul vegetativ, și îl desfaceți, pentru că așa este normal. Dar până atunci, pentru protejarea acestui altoi, o face un fel de mușuroi în jurul pomului. Uite-ți, cam așa. Și cam acesta este procesul. Foarte simplu. După care trecem la partea de fasonare a acestui pom. În cazul meu de față, pomul este deja format. Veți vedea imediat cum intervine în el. În cazul în care aveți un singur lăstar, îl veți scurta undeva la 70-80 de centimetri maxim de la nivelul solului în sus. Veniți și îl scurtați și îl lăsați așa. Poate că ați observat că la acest pom nu am pus niciun fel de îngrășământ în groapă. Și nici pe dumneavoastră nu vă sfătuiesc să faceți chestia asta. Dacă nu aveți un îngrășământ bun, acela vă poate arde rădăcinile. Și atunci pomul dumneavoastră va putea muri. Tot la fel. Eu la toți acești pomi, cât și în grădina mea, le dau acest tip de îngrășământ. Să mergem un pic mai aproape să-l vedeți. Este un îngrășământ dezvoltat de către mine. Îl testez de mai mult de 10 ani și în ultimii 5 ani am ajuns la un rezultat uimitor. Probabil că ați văzut și acel videoclip în care prezint cultura din grădina mea. Ce pot să vă spun este că conține o bază de corectare a pH-ului solului. Conține calciu, magneziu, fosfor, fier, zinc și toate mineralele și substanțele nutritive necesare dezvoltării pomului. Bineînțeles că eu îl adaugă niște cantități exacte, îl cântăresc pentru că așa l-am și testat.
Așa cum am spus, nu pot să vă dau rețeta pentru că nici nu veți găsi ingredientele, dar vreau să-l patentez, vreau să-l înregistrez la OSIM. Iar în cazul acestui pom o să pun doar 2 mâini, undeva aproape de 400 de grame, 300 de grame, este suficient. Iar prin acțiunea ploilor și prin procesul de levigare, acest îngrășământ și toate substanțele nutritive din el se vor duce în sol și vor hrăni prun. Deci dacă ar fi să răspundem la întrebarea de ce nu se prind pomii plantați, am putea spune că 80% din acest aspect ține de groapa dumneavoastră în care îl plantați. Și anume cât de adânc o face și cât de mare. Nu vă duceți mai jos de stratul de humus, adică 35, cu indulgență 40 de centimetri. V-ați dus mai jos, pomul dumneavoastră este condamnat. Doar în cazul câmpului, acolo la câmpie, unde este un somn care conține cernozion și stratul de humus este mai mare și știți sigur treaba asta, puteți să vă duceți până la 55 de centimetri. În rest, acolo unde aveți sol argilos sau sol lutos, trebuie să vă duceți mai sus, 25 de centimetri, 28 de centimetri. Nu puneți sub nicio formă gunoi de grajd la tulpina pomului, în groapă acolo pe rădăcini, pentru că acela, dacă n-a trecut pe toate procesele fizice și nu este maturat cel puțin 3 ani, 4 ani de zile și n-a trecut pe toate acele procese, va arde rădăcinile și vă omoară pomul. A treia condiție ar fi ca pomul să fie viu, adică rădăcinile acelea fasonate și să vedeți că pomul are sevă în el și este viu să hrănească. După care venim cu tehnica aceea de apă, la care adăugăm pentru a scoate aerul din groapă. Și mare atenție, uitați la prognoza meteo. Dacă anunță înghețuri mai mari de -2, -3 grade, nu puneți apă în ziua plantării. Reveniți atunci când începe să fie timpul bun. Și faceți acest procedeu cu apă o dată la 3 zile de 4-5 ori. Iar pomul dumneavoastră se va prinde garantat. Acum, haideți să trecem și la fasonarea lui să vă arăt ce trebuie făcut. După care, ultimele comentarii și închidem materialul. Așa cum v-am spus, acesta este un centenar. Este un soi care produce foarte bine, nu are nevoie de polinizator și tot ce voi mai face eu, voi veni să scurtez sau să reduc din aceste rupturi. Urmând ca anul viitor să vedem ce mai este de făcut. Acestea de aici le țin de acoperire, în cazul în care o să am uscătură mai sus. Pomul este destul de bătrân pentru plantare, dar totuși am făcut-o să vedem ce se întâmplă. După aceea merg, am văzut că este deja fasonat în această zonă și are formarea plecată deja. O să-l las pe acesta ca un fel de ax pentru primii ani pe care să mi se susțină coroana și voi veni și voi face o scurtare în această zonă, iar pe aceștia lungi îi voi scurta la jumătatea dimensiunii acestui ax. Aceste scurtări mai drastice, dacă aș putea spune eu așa, le fac și din cauza că pomul nu va putea hrăni în totalitate, în acest moment, aceste șarpante, aceste ramuri, durând oarecum o perioadă până el va putea să facă acest lucru. Și dacă observați la nivel de simetrie, toate aceste 4 ramuri sunt la același nivel. Am lăsat acest ax doar pentru a susține și a forța pomul, rădăcina, să tragă sevă de pământ, urmând ca după aceea, anul viitor, după ce se va prinde foarte bine, să le elimin din această zonă de aici și să las dezvoltarea propriu-zisă a coroanei sub formă de vas. Așa cum v-am spus mai devreme, dacă aveți un pomișor sub forma unui singur ax, unui singur trunchi, veneați și îl scurtați la 70-80 de centimetri de la nivelul solului în sus. Iar până data viitoare, eu vă doresc toate cele bune.